Bună skate danceri! Bine v-am revăzut și astăzi la un nou live alături de noi. Nu uitați să ne urmăriți, așa cum am spus de fiecare dată, și pe Instagram, și pe Facebook, și pe YouTube, pentru că vom posta toate coregrafiile pe care le facem în filmulețele noastre live. Le vom posta și acolo, ca să le aveți să le învățați alături de noi. Da, și astăzi vă propunem să începem un ciclu de mini-coregrafii. Mai întâi să începem cu voi începătorii și o să facem o mini-coregrafie ușurică, 3 repetări încât să le prindeți voi mai bine cu ce o să facem noi așa. Nici Alexandra nu știe foarte bine improvizația, dar o să începem așa pe numărătoare. Și eu o să mai iau după ea. Da, și o să ne lăsăm după aceea pe ritmul muzicii. Noi încercăm foarte mult să vrem să vă inspirăm să dansați pe patine cu rotile pe muzică. Pe lângă ce ne place nouă cu mersul, să ne ajute și muzica. Și de săptămâna viitoare ne apucăm de coregrafii pentru intermediari, dar și pentru avansați. Așa că, chiar dacă nu știți să mergeți pe patine cu rotile, astăzi este o ocazie bună să învățați câțiva pași de bază alături de Mona. Dacă știți deja cât de cât și cochetați cu ideea de patine cu rotile, atunci învățați săptămâna viitoare o coregrafie nouă. Noi vă provocăm, ca și cea de astăzi și live-ul nostru de Crăciun, să încercați să-l învățați pe acasă și dacă vă iese, să ne scrieți și eventual să ne lăsați chiar și un filmuleț, să vă vedem și noi, că suntem tare curioase, dacă puteți să țineți pasul cu noi. Acum o să fie o combinație între pas de bază și petrecere, cu mișcări dansante din corp, un pic de echilibru și o să vedeți că datorită muzicii chiar ne vine să stăm pe patine cu rotile mult mai ușor și, cum a spus Alexandra, apoi vă provocăm la o continuare, uitându-vă și la live-ul de Crăciun, să-l încercați și pe acela. Asta v-ar ajuta un pic să simțiți că nu e chiar așa de greu. Dar mai bine vă arătăm. Da? Da. Să trecem la treabă, dragi skate dancer! Deci ochii la mine și la Alexandra. Alexandra știe să se ia după mine destul de... Dar să știți că am emoții, sper să-mi iasă. Să-mi țineți pumnii, vă rog. Deci, ne pregătim frumos, să avem o mișcare lejeră. Asta e marș pe loc, s-ar da?
arătați și vouă cum vă iese, cum a spus Alexandra în comentarii, dar și filmulețe. Vă așteptăm cu drag la următorul nostru live. Sperăm că v-a plăcut mini-coregrafia de astăzi. Ați văzut, este una simplă, una ușoară, special creată pentru începători, pentru persoane care nu prea țin foarte mult echilibru pe patinuțe. Noi am deschis grupe noi și de copii, dar și de adulți. Lucrăm și fizic, aici în sală, dar și online, de acasă. Păstrăm toate regulile de siguranță, da? Păstrăm distanța, așa cum ați văzut și aici în filmuleț. Iar de acasă vă trebuie doar puțin parchet, cum vedeți pe aici pe jos, și 2-3 metri pătrați, da? De spațiu liber, și puteți să învățați chiar la voi acasă să mergeți și să dansați pe patine cu rotile și să vă distrați alături de noi aici în sală. Da. Dați-vă voie să vă bucurați alături de noi și, bineînțeles, să ne inspirați pe noi, voi, cu pasiunea voastră. De-abia așteptăm mesajele voastre și filmulețele. Nu uitați de like, subscribe și să ne urmăriți, pentru că avem surprize în fiecare zi. Vă pupăcim, dragi Speed Dancer! Pam! La revedere!